Acesta este bărbatul care intră în grajd, își vede singura vacă moartă și dintr-o dată brusc face un infart și moare. 2 ore mai târziu, soția sa intră căutându-și soțul și văzând vaca și soțul ei morți, face și ea un infarct și moare. Mai târziu, sosește fiul lor. El vede vaca moartă și pe părinții lui zăcând. Acolo jos și spune: nu pot suporta asta dacă ei nu mai sunt în viață. Mă duc și mă arunc în prăpastie. Și chiar înainte să sară, apare o zână nașă și îi spune: Nu te arunca, fiule. Vreau să-ți propun o înțelegere. Dacă faci dragoste cu mine de 5 ori, îi voi readuce la viață pe părinții tăi și vaca. Și băiatul interesant spune: și dacă îți fac asta de 10 ori, ce-mi vei da atunci? Și zâna cea bună îi spune: îți voi da ce ți-am spus mai înainte, dar îți voi da și bogății, mult pământ și sănătate, ca să te poți bucura de ele o bună vreme. E în regulă, dar e ceva care mă îngrijorează. Ce anume te îngrijorează? Să ți se întâmple și ție același lucru ca la vacă.